Când s-au convins că cele două persoane propuse inițial, Ionuț Comănescu și Gabriel Buliteanu, s-ar face de tot râsul dacă ar candida la primăria Slatina, PNL bagă în cursă un bucureștean. Este vorba despre Mario Demețo, fost membru al PDSR, angajat la primăria Slatina pe vremea lui Gheorghe Păunescu. Am fost membru în PSD între 2003 și 2004. Am fost referent, de fapt, coordonatorul Centrului Cultural Eugen Ionescu de la înființare până în 2004, când mi-am dat demisia și am plecat. Centrul Cultural Eugen Ionescu a funcționat în cadrul Consiliului Local. Liberalul bucureștean s-a dovedit la prima sa conferință de presă pe care a susținut-o astăzi că nu știe nimic despre Slatina și despre instituțiile publice din oraș. A insistat că serviciile medicale oferite la Spitalul Municipal Slatina sunt de proastă calitate, fără să știe însă că în Slatina există doar Spital Județean, o unitate foarte bine cotată în toată regiunea. Ce nu e ok în Slatina la ora actuală? Sunt multe lucruri care sunt, sunt multe lucruri care nu sunt în regulă. Faptul că dacă aveți un părinte bolnav, îl duceți la spital la Slatina sau îl duceți la spital la București? Da, felicitări. Eu știu oameni care merg la spital la București. Spitalul municipal. Nu, eu n-am zis spital județean, zis la spital. Dacă tot visezi, visează mare, este ideea pe care a avansat-o astăzi fostul pedeserist Demețo, așa că și-a permis să viseze în cadrul conferinței de presă. Lucrurile care pe mine mă bucură, pentru că eu știu să le fac să se poată. Și am proiecte mari. De exemplu, cum ar fi ca în Slatina să existe, fără să punem presiune pe mediul privat, existând deja, să existe alte ramuri de business care să genereze, după primul mandat, 1500 de salarii de 1500 de euro net. Cum ar fi? Eu știu să fac asta. Nu e utopic. Îți mulțumesc frumos, Ionuț. Exact despre asta e vorba. Eu știu să fac asta. Nu. Eu știu să fac asta. Eu am să fac asta. Cum va reuși să-i convingă pe slătineni că este persoana potrivită pentru primăria Slatina în condițiile în care nu are o imagine clară asupra orașului pe care vrea să-l conducă, rămâne de văzut. Dar dacă tot visează, măcar să viseze mare.